Ucrainenii au spart prima linie a frontului la Robotine, Zaporojie. Tot mai înghesuiți la Bahmut, cu pierderi greu de susținut pe termen mediu și lung, rușii se văd în poziția de a trebui să cârpească frontul elastic din sud, în zona oblastului Zaporojie, mai precis la Robotine. Cu moralul scăzut și cu forțe degradate, pentru că încă rușii nu și-au putut înlocui forțele, frontul rusesc începe să dea semne de slăbiciune și penurie de muniție. Asta în timp ce ucrainenii tocmai și-au înlocuit forțele atât în sud cât și în est, aducând cu ei și batalioanele de elită antrenate în Occident. Nu fac iluzii că frontul rusesc va colapsa peste noapte. Ucrainenii nu au nici ei destulă muniție și nici suportul aerian necesar, dar cred că încet, încet rușii încep să-și arate slăbiciunile și problemele cu care se confruntă tot mai strident. Ziua 519 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au lansat o operațiune de contraofensivă mecanizată semnificativă în vestul regiunii Zaporojie pe 26 iulie și par să fi spart anumite poziții defensive rusești pregătite în prealabil la sud de Orihiv. Surse ruse, inclusiv Ministerul Rus al Apărării și câțiva blogeri proeminenți, au susținut că forțele ucrainene au lansat un asalt frontal intens către Robotine, la 10 km sud de Orihiv, și au spart pozițiile defensive rusești la nord-est de așezare. Imaginile geolocalizate indică faptul că forțele ucrainene au avansat probabil până la 2,5 km direct la est de Robotine în timpul atacului, înainte ca forțele ruse să folosească tactici standard de apărare elastică doctrinară. Surse rusești au furnizat o gamă largă de afirmații divergente atât cu privire la amploarea atacului, cât și la pierderile ucrainene rezultate, indicând faptul că rezultatele reale și pierderile ucrainene rămân neclare. Ministerul Rus al Apărării a susținut că până la 3 batalioane s-au angajat într-un asalt masiv lângă Orihiv, dar Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat încă dovezi vizuale care să sugereze că un număr atât de mare de personal, o brigadă completă, a fost implicată în atac. Un proeminent blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene au folosit peste 80 de vehicule blindate, iar alți bloggeri militari ruși au susținut în mod mai conservator că numărul este mai aproape de 30 sau 40. De asemenea, Institutul pentru Studiul Războiului nu a observat încă un număr mai mare de anomalii de căldură de la senzorii FIRMS VIR ai NASA în această zonă de linie frontală, de tipul care a însoțit istoric împingeri mari mecanizate. Dezacordul dintre mai multe surse proeminente ruse, care au avut în general tendința de a oferi afirmații mai consecvente reciproc cu privire la dimensiunea și pierderile rezultate din atacurile ucrainene anterioare, indică faptul că situația rămâne mai puțin clară și că forțele ucrainene ar fi putut avea mai mult succes decât au fost evaluate de către comentatorii ruși. Geometria câmpului de luptă din jurul Robotine, precum și compoziția forțelor elementelor ruse care se apără acolo, oferă o culoare importantă speculațiilor în jurul atacului și câștigurilor ucrainene. Imaginile geolocalizate din 27 iulie arată 2 vehicule de luptă ale infanteriei ucrainene Bradley și un T-72, un tank T-72, fie dezactivate, fie abandonate la aproximativ 2,5 km est de Robotine, care este un punct care se află la aproximativ 2,5 km sud de linia frontului actual. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Acest punct geolocalizat este dincolo de fortificațiile defensive rusești, cele mai pregătite dinainte de această zonă, ceea ce indică faptul că forțele ucrainene au reușit să pătrundă și să traverseze poziții defensive provocatoare din punct de vedere tactic. Acest tip de bătălie de penetrare va fi unul dintre cele mai dificile lucruri de realizat pentru forțele ucrainene în căutarea unor pătrunderi mai profunde, așa cum a evaluat anterior Institutul pentru Studiul Războiului.
Liniile defensive care sunt mai la sud de Robotine sunt probabil mai puțin bine echipate decât aceste poziții cele mai înaintate, având în vedere că forțele ruse probabil au trebuit să angajeze o parte semnificativă din forțele disponibile pentru a ocupa prima linie de poziții defensive care sunt la nord și la est de Robotine. Ucrainenii par să fi introdus forțe noi în această zonă pentru operațiune, în timp ce forțele rusești rămân fixate pe liniile aparent fără rotație sau întăriri semnificative în acest sector. Bloggerii militari ruși și oficiali ai Pentagonului au remarcat de asemenea că unitățile ucrainene care au participat la atacul din 26 iulie sunt rezerve care aparțin unor brigăzi ucrainene mai vechi și mai consacrate. Aceste rapoarte indică faptul că Ucraina ar putea folosi acum unități noi și în general mai experimentate în luptă, în timp ce aceleași elemente ale armatei combinate a 58-a rusă, în special regimentul 71 de pușcași motorizați, ai diviziei 42 de pușcași, au fost angajați în operațiuni defensive în această zonă în mod continuu de la începutul contraofensivei ucrainene, la începutul lunii iunie. Aceasta, bineînțeles, s-a întâmplat fără ajutor sau fără rotație. Introducerea de noi rezerve ucrainene, împreună cu geometria liniilor defensive rusești și starea generală probabil degradată a forțelor rusești în această zonă, ar putea permite Ucrainei să înceapă să obțină progrese la sud de Orihiv în săptămânile următoare, iar oficialii occidentali și ucraineni au sugerat că atacurile împotriva Robotine marchează o inflexiune în efortul contraofensiv al Ucrainei. The New York Times a raportat pe 27 iulie, citând doi oficiali ai Pentagonului, că contraofensiva principală ucraineană a început. Oficialii occidentali au remarcat că acesta este un moment oportun pentru eforturile ucrainene, având în vedere recentele operațiuni treptate ucrainene de curățare a pozițiilor defensive ale Rusiei, schimbările de comandă ruse ca urmare a demiterii comandantului armatei combinate a 58-a, general-major Ivan Popov, și a continuat loviturile de artilerie ucrainene împotriva zonelor de concentrare ruse în sudul Ucrainei, care sunt toate elemente care sunt în concordanță cu evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului privind starea actuală în sudul Ucrainei. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat de asemenea, în mod criptic, în discursul său din noaptea de 26 spre 27 iulie, că forțele ucrainene au avut rezultate foarte bune astăzi și că va oferi mai multe detalii la o dată ulterioară. Flota rusă de la Marea Neagră crește pozițiile militare în această zonă, probabil în încercarea de a stabili condiții pentru a opri și percheziționa forțat navele civile și pentru a exercita un control sporit în zonă. Centrul de presă militară ucrainean și Ministerul Apărării din Regatul Unit au raportat că forțele ruse pregătesc nave pe Marea Neagră pentru a impune o blocadă asupra Ucrainei. Centrul de presă militară ucraineană a raportat că flota Mării Negre intensifică lupta, pregătirile forțelor sale de suprafață și a aviației navale. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.